Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Scorpion pentru luna iunie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Scorpionii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un scorpion. Vom începe astăzi cu energiile curente generale pentru luna iunie, să vedem ce se va întâmpla pentru voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică, dar până atunci scorpionii doresc să afle scurt și la obiect ce se întâmplă în luna iunie, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Avem energia generală pentru scorpioni, îndrăgostiții. Veți fi puși față în față cu o alegere emoțională. Poate să fie, bineînțeles, vorba despre dragoste la unii dintre voi, dar nu toată lumea are viața la fel. O alegere emoțională poate fi făcută în orice aspect al vieții voastre. Poate să aibă de-a face cu un loc de muncă unde trebuie să faceți această alegere. Sau poate în viața voastră personală, în anumite familii se întâmplă ceva aici emoțional în care va trebui să acceptați sau să cădeți de acord cu cineva în ceea ce privește emoțiile voastre. Dar bineînțeles că această carte Îndrăgostiții poate foarte frumos să aibă de-a face cu dragostea, care veți întâlni pe cineva sau poate veți avea o discuție cu o persoană dragă, să lămuriți anumite lucruri. Îndrăgostiții sunt guvernați de Îngerul Iubirii, care ne asigură pe noi că aceasta este o alegere care trebuie să fie pe placul inimii voastre. Scorpionul va trebui să aleagă din inimă. Inima conduce în această perioadă pentru voi. Ce este mai bine pentru voi și ce este mai bine și pentru celălalt. Șasele de spade. Cineva trebuie să se îndepărteze de anumite lucruri, poate care îi afectează viața emoțional. Trebuie să ia o pauză, să se liniștească, ca să poată să facă această alegere. Oare ce anume trebuie tu să lași în urma ta, să întorci spatele anumitor gânduri negative, anumitor aspecte din viața ta care te țin într-o negativitate? Îți trebuie liniște, îți trebuie să te uiți într-o altă direcție și acesta te va ajuta să te limpezești emoțional ca să poți să faci aceste alegeri, poate în viitorul tău. Înainte să faci această alegere, ți se spune să iei o perioadă de pauză, să te gândești foarte bine, pentru că direcția pe care vei apuca va trebui să îți aducă multă liniște și claritate mentală. Deși faci această alegere din inimă, probabil că trebuie să lași anumite chestii în spatele tău, din ceea ce vedem aici, ca să-ți fie bine sau să nu ții cont de anumite chestiuni care te împing să faci o alegere, ci să iei o perioadă de răgaz, ca să poți să simți cu inima ta ce este mai bine pentru tine aici. Nu te grăbi, ți se spune. Și mai trebuie tu să lași în urmă niște gânduri negative. Șaptele de bâte în poziție răsturnată. Cineva trebuie să renunțe la niște orgolii, la niște idei care, din punctul vostru de vedere, poate anumite lucruri nu se pot schimba, se poate încercați să influențați o persoană sau o persoană încearcă să vă influențeze pe voi într-un anumit aspect. Trebuie să lăsați un pic garda mai jos, să mergeți undeva unde este liniște, pentru că se pare că nu trebuie să vă luptați cu nimeni. Nu este nevoie să țineți pe cineva la distanță. Vedem cum un scorpion parcă dorește să se apropie de anumite persoane, dar dorește să și lase în urmă anumite persoane sau anumite aspecte ale vieții sale. Se pare că pentru scorpion va fi o lună decisivă. Să vă dați seama cine este pe placul inimii voastre și cine nu. Veți tranșa oare ușor lucrurile fără să aduceți un conflict. Se va lua această hotărâre și se pare că trebuie să fie luată pentru mai multe persoane care sunt implicate aici, să le fie bine la toți. Fără ceartă, fără opresiune, ci pur și simplu veți întoarce spatele unor situații pentru a alege alte situații care vă sunt mai bine. Aceste chestiuni, indiferent în ce domeniu al vieții voastre.
Dacă este vorba despre o iubire la alții dintre voi, se pare că v-ați săturat să vă mai luptați. Se pare că, probabil, dacă întoarceți într-o altă direcție, atenția voastră veți găsi pe altcineva, unii dintre voi, nu toată lumea. Ce rămâne în spatele vostru? Vă spuneam că trebuie să întoarceți ușor spatele unei anumite chestiuni. Ia să vedem. La ce întoarceți spatele? Regina de monede. Vă voi da mai multe scenarii. Deja încep să văd foarte multe scenarii. După cum știți, cei care urmăriți mai des canalul Camizeu Mișna Tălmăciri, văd foarte mult în cărțile de tarot și voi spune povești diferite. Așa cum vă spuneam, nu aveți toți viețile la fel și ar fi banal și stupid să vă spun că la toți scorpionii în luna aceasta se va întâmpla același lucru, că nu ar fi adevărat, bineînțeles. Iată câteva scenarii pe care le văd aici. Regina de monede. O femeie lasă în urmă strădania sa și lupta sa și atenția sa la detaliu. Și parcă dorește să ia o perioadă de răgaz, să se liniștească, să se relaxeze, poate să nu mai facă nimic, să nu se mai lupte pentru o anumită chestie, mai ales dacă are de-a face și cu loc de muncă, finanțe. Mai vedem alții dintre voi. Lăsați la spate o femeie care poate v-a susținut material sau poate v-a ajutat material, se pare că nu mai aveți nevoie de ajutorul acestei femei. Numai cei care știți că rezonați cu această situație, luați în considerare. La alții dintre voi vedem cum cineva face o alegere emoțională și renunță la o persoană pentru altcineva. Este posibil să întoarceți spatele unei persoane care o perioadă v-a asigurat o anumită siguranță și dintr-o dată parcă doriți să mergeți pe mâna voastră singuri, să nu mai aveți nevoie de ajutorul acestei persoane, fie că este femeie sau bărbat. Mai vedem o femeie care schimbă jobul aici. Se pare că s-a luptat foarte mult pentru o situație la care renunță să se mai lupte, deși a fost bine acolo. Nu putem să spunem că nu a fost bine, dar se pare că își dorește ceva mai bine și va pleca într-o direcție în care consideră că îi va fi mai bine. Deci o schimbare de job la cineva poate să fie. Mai vedem o femeie care, iarăși, parcă s-a săturat de treburile casnice. În această lună, ce fac femeile scorpion? Că simt nevoia de iubire, mai ales cele care munciți foarte mult acasă și sunteți surmenate. Este momentul să vă relaxați puțin. Și mai vedem dragoste pentru foarte mulți dintre voi. Dar sunteți și sătui de anumite chestiuni, parcă vă doriți o dragoste nouă, o dragoste care să vă împlinească mai mult. Să vedem ce este cu această regină de monede. Patrul de monede în poziție răsturnată. De ce citești Camizea cărțile răsturnate? Văd comentariile voastre, cei care întrebați. Am repetat și repet ca o boală stricată. Citesc cărți răsturnate nu pentru că le-am pus greșit în pachet, pentru că acest pachet îl amestec în ambele sensuri, ca să-mi iasă și cărți drepte și cărți răsturnate, care îmi permit mie să văd și mai mult în tarot, deși văd foarte mult, așa cum vă spuneam. Avem aici patrul de monede răsturnat, o femeie care renunță la o chestiune materială în această lună. O chestiune materială. Parcă mai vedem o femeie care a cheltuit foarte mulți bani și nu mai dorește să cheltuie. A investit niște bani în ceva și își dă seama că această chestiune nu mai mulțumește. Abandonează un proiect material, o femeie, vedem aici. Dar pentru a se liniști, pentru că a obosit puțin, sau abandonează un alt fel de proiect, poate nu este numai material. Este obosită acolo și nu mai dorește să se lupte. Își dorește liniște și împlinire emoțională. Și mai vedem pajul de cupe în poziție răsturnată, întoarce spatele unei persoane imature emoțional, pentru că vă doriți stabilitate. Această persoană poate să fie oricine, un prieten, un coleg, poate un iubit, o iubită, oricine, dar nu puteți pune bază pe ceea ce promite această persoană și, deși o perioadă se pare că ați avut așteptări de la acest individ sau individă, nu mai aveți așteptări de la acea persoană. Sper că mergeți într-o altă direcție. Ce anume se schimbă? Ce așteptări se schimbă în viața scorpionului? În dragoste, în afaceri, în alte aspecte ale vieții voastre. Și mai vedem iarăși energie feminină,
când vorbesc foarte mult despre femei, se supără bărbații. Dar la bărbați nu ne spui? Când spun despre bărbați, se supără femeile. Dar la femei nu ne spui? Gata, vă spun, dragii mei, citesc cărțile. Nu inventez aici. Că țin cu femeia sau că țin cu bărbatul. Așa ne spun cărțile, așa vă spun. Și se îndreaptă către voi o nouă dragoste. Cei care veți lăsa în spatele vostru o dragoste imatură care nu merge nicăieri și pentru care v-ați luptat poate o perioadă, veți întoarce spatele foarte rapid. De ce? Pentru că veți realiza niște chestii emoționale aici. Veți avea de-a face cu niște emoții ale voastre și poate voi veți oferi dragostea cuiva sau poate cineva pune ochii pe voi. Este clar o chestiune, o schimbare în relațiile de amoroase pentru voi. Acum, cei care sunteți căsătoriți de lungă durată, normal că nu o să vă schimbați partenerii. La voi se va manifesta această energie într-un alt domeniu al vieții voastre. Cred că v-ați prins de acest lucru și cred că ați înțeles până acum ce să ascultați aici, să vă ascultați șirul poveștii voastre cu care rezonați. Dacă sunteți în relații de lungă durată, probabil că se vor face niște alegeri emoționale să se lăsați la spate, niște lupte pe care le-ați dus aici, să vă liniștiți și să reînnoiți această dragoste. Și promisiunile false, văd o femeie care s-a surmenat foarte rău într-o relație de lungă durată. Și parcă spune, nu mai vreau să mai mă surmenez, gata, vreau dragoste. Această femeie probabil că va alege să se mai liniștească puțin și nu va renunța la dragostea ei. Dar mai vedem și alte persoane, fie că sunt femei sau bărbați, care vor renunța la anumite lucruri, care au făcut promisiuni false. Acolo întoarce spatele. Avem cavalerul de cupe care ne arată spre voi, se întâmplă aici o chestiune de iubire, care să vă mulțumească inima. Soarele, vremuri mai bune apar pentru Scorpion din punct de vedere emoțional, cu condiția să lăsați în spatele vostru ce vă deranjează. Și mai avem optul de cupe în poziție răsturnată, cineva parcă pleacă și se întoarce înapoi. Dacă sunteți în relații de lungă durată, veți lua o pauză ca să vă liniștiți, să nu vă mai luptați, după care vă întoarceți înapoi și lucrurile vor fi foarte frumoase. Pentru alții dintre voi vedem cum ceva care vă nemulțumește într-o relație aici, veți acorda mai multă atenție și probabil că veți vorbi cu cineva despre aceste lucruri, dar aveți nevoie de liniște dacă persoana cealaltă nu vă răspunde cu aceeași monedă. Vedem în relațiile de iubire se vor pune la încercare scorpionii în această perioadă. Și mai văd persoane care pleacă și se întorc înapoi în aceeași chestiune. Pentru că au nevoie de lămuriri, pentru că nu s-a terminat aici o chestiune care trebuie adresată, dar vedem o femeie care nu mai dorește să se lupte sau care abandonează să mai aibă pretenții de la cineva. Vedem aici. Iată, multe scenarii și foarte mult au de-a face cu relațiile de iubire. Dacă ar fi să interpretăm pe muncă aceste chestiuni, vedem aici, poate plecați într-o vacanță să vă liniștiți și dacă plecați în vacanță în luna iunie, cei care mergeți vă veți întoarce cu forță foarte frumoasă aici și cu multă bucurie vă veți întoarce la locul de muncă și veți găsi o atmosferă mai caldă, mai frumoasă, veți fi mai odihniți. În dragoste trebuie lămurite anumite treburi, mai ales dacă doriți să rămâneți lângă o anumită persoană, trebuie să lămuriți anumite lucruri. Dacă nu se pare că unii dintre voi veți pleca, probabil veți găsi pe altcineva, apare iubirea oricum în viața voastră. Avem un mesaj care sparge tălmăcirea. Este vorba despre persoanele care se gândesc în același timp la același lucru și doresc un răspuns rapid. Aici apare, iată, răspunsul, este mesajul pentru tine. Lasă-ne un comentariu. Cei care nu rezonați cu acest mesaj, nu-i nimic, imediat revenim la citirea generală. Roata norocului este mesajul care ne sparge citirea. Este vorba despre schimbările care apar în viața voastră, schimbările neașteptate sau schimbările pe care le doriți să apară. Ori ce aduc aceste schimbări? Este vorba de o schimbare la tine? Ia să vedem. Roata norocului. Patrul de monede. Nu dorești să faci această schimbare? Îți este teamă să faci, parcă te-ai obișnuit într-o situație și ți este greu să renunți la ea? Parcă vrei să mai rămâi așa? Ți-e teamă de această schimbare? 6 de cupe. Ești atașat emoțional, nu dorești ca lucrurile să se schimbe aici, parcă nu dorești să faci o mișcare, parcă te opui acestor schimbări pentru că ți este teamă că pierzi ceva emoțional. Asul de cupe. Dar dacă această schimbare te eliberează emoțional și îți aduce dragostea,
Ce ai spune? Ești atașat de cineva foarte mult pe care nu dorești să-l lași. Și ți apare iubirea cu această schimbare. Trebuie să faci o schimbare ca să te poți bucura emoțional. Ne apare regele de monede. Un bărbat aici, dacă acest bărbat își asumă niște responsabilități pentru o iubire nouă, va fi ok. Persoanele care rămâneți atașate, vedem, de cineva, nu doriți să se facă această schimbare, dar vă doriți o dragoste reînnoită și un bărbat care să-și asume anumite lucruri, care să apară și să aibă grijă de anumite situații. Vă lăsați ușor la mâna destinului aici, agățați de această persoană și așteptați să vină schimbarea. Parcă simt că nu doriți să faceți această schimbare. Parcă doriți ca un bărbat să o facă pentru voi. Văd agățați într-o chestiune în care așteptați ceva de la un bărbat și până nu apare acest bărbat, dacă ești femeie, tu n-ai să faci schimbarea. Dacă ești bărbat, fă tu schimbarea, că ție îți va merge foarte bine dacă faci această schimbare și dacă ți asumi responsabilitatea, vei fi foarte bine acolo. Ca femeie, la mâna acelui bărbat, se pare el. Haideți să vedem în continuare cum va evolua situația. Avem 8-ul de bâte. Mai vedem comunicare, vedem acțiune pentru voi. Este spre sfârșitul lunii, a doua parte a lunii va fi mai agitată. În prima parte vedem că vă mai odihniți, luați o pauză, vă controlați emoțiile, să fie bine, luați niște hotărâri aici. V-am explicat, pentru fiecare va fi diferit, unii veți lăsa ceva în urma voastră, alții veți reînnoi o situație de iubire, dar vedem agitație, un du-te vino și comunicare foarte multă. Despre ce e vorba? Dacă e vorba despre joburi, luați o vacanță, după care vă întoarceți și aveți foarte mult de lucru, dar o să vă meargă bine după această vacanță. Avem 9 de cupe în poziție răsturnată. În a doua parte a lunii veți fi foarte ocupați, nu veți mai avea timp să stați, să vă liniștiți, să vă bucurați, așa cum a fost în prima perioadă a lunii. Deci, deși în prima perioadă a lunii luați o pauză și emoțional parcă vă și bucurați de o dragoste, vedem, în partea a doua apare ușoară agitație. Profitați de prima parte a lunii să vă liniștiți, pentru că în partea a doua, iată, aveți de face cu o femeie. Este vorba despre regina de spade în poziție răsturnată. Poți să fii tu această femeie care vei deveni ușor agresivă în comunicare cu cineva care nu-ți convine aici. Ești ușor agitată dacă ești femeie. Femeia ne cade ușor pe negativ. Femeia nu mai dorește să se lupte într-o anumită chestiune. Dorește libertate emoțională, își dorește dragoste, apreciere. Dorește să vină timpuri mai bune în care să scape de anumite griji. Dar poate că nici nu renunță la anumite orgolii. Vedem această femeie în ultima parte a lunii va deveni ușor agresivă în comunicare. Va comunica foarte mult, dar nu-i convine ce se întâmplă aici acestei femei. Poți tu, dacă ești femeie, să ai o discuție cu altă femeie, este posibil, sau dacă ești tu femeie, să fii mai tăioasă cu ce ai de-a face, cu un bărbat, da? Iar dacă tu ești bărbat, bineînțeles că o femeie îți va cere socoteală și va trebui să-i dai răspunsul, că nu te va lăsa în pace până când nu-i vei da socoteală. Această femeie va ține morțiș la această comunicare și mai bine îi răspunzi și spui ce vrea să audă, pentru că altfel devine tăioasă, devine insistentă. Poți să fii tu această femeie care vei deveni un pic mai tăioasă spre sfârșitul lunii, dacă ceva nu te mulțumește, sau poți avea tu de-a face cu această femeie, indiferent ce ești, femeie sau bărbat. În temerile voastre sunt niște greutăți pe care le cărați de unul singur de multă vreme și spuneți cât o să le mai car, dar vedem că vă ușurați de ele. Fie că cereți socoteală aici cu nervozitate, pentru că, da, dacă cineva nu vă răspunde așa cum trebuie, o să vă scoate din sărite, sau aveți de-a face cu cineva care este ușor agresiv, dar v-ați săturat să mai duceți aceste greutăți. Poate trebuie să se întâmple o ceartă, o confruntare, după ce în prima parte vă dați seama de niște emoții, vă dați seama de ce vă doriți emoțional, în partea a doua nu mai aveți răbdare. Iar aceste greutăți pe care le-ați dus de unul singur, nu doriți să le mai duceți de unul singur. Doriți foarte repede să scăpați de ele. Vă este teamă, de aceea începeți voi și
sau cealaltă persoană începe să ceară socoteală. Avem asul de spade în poziție dreaptă. În temerile voastre sunt hotărârile importante pe care trebuie să le luați și de care vă ia așa ușoară grijă. Aceste hotărâri parcă mai trebuie să eliminați ceva din viața voastră care nu vă convine și știți și știe și cealaltă persoană. Fie că este de la muncă, din familie. Vă doriți armonie, liniște, bucurie. Vedeți la începutul lunii această armonie, o gustați, o simțiți și pe urmă intrați în panică. Dar ce fac ca să păstrez această armonie? Trebuie să eliminați ceva din viața voastră. Marea Preoteasă, mai există și niște lucruri ascunse pe care v-ați săturat, parcă vreți să aflați adevărul într-o chestiune. Simt aici la Scorpion că se cere să se afle adevărul într-o situație în care ați dus parcă tăcuți multă vreme pe umerii voștri niște greutăți aici. Chestia este că vă doriți iubire. Hai să vedem care vor fi hotărârile pe care le va lua Scorpionul în luna iunie. Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, nu uitați să vă abonați canalului Camizeu 1000 și alte tălmăciri. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai vreți să vă abonați la încă unul. Este gratis abonamentul, apăsați pe clopoțel aici, pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine să merg mai departe cu aceste citiri. Lună de lună, dacă întârzi, oamenii îmi scriu mesaje. Unde ești? N-ai făcut, n-ai citit, n-ai postat. Pentru că trebuie să mă duc la muncă, dragii mei, să muncesc foarte mult în altă parte ca să câștig bani. Să pot să vin aici pentru voi gratis. Abonați-vă canalului să mă puteți susține. Să vin cu entuziasm pentru voi. Lăsați un like de apreciere dacă ați urmărit până aici și nu uitați să comentați. Ador comentariile voastre. Cei care doriți citiri personale. În funcție de timp ofer aceste citiri cu durată și până la 2 ore față în față și mai scurte și mai lungi, depinde cum dorește fiecare. Nu mă căutați după nume, apăsați pe linkul meu de Messenger pe care îl postez întotdeauna în descrierea videoclipului de mai jos. Apăsați pe săgeată și veți vedea linkul meu de Messenger. Acolo mă găsiți pe mine personal. Da? Bun, haideți să vedem hotărârile pe care le va lua Scorpionul în luna iunie. Asul de monedă va veni cu picioarele pe pământ, lucrurile reale, lucrurile care aduc o speranță, un drum se deschide pentru voi. Și cei care aveți nevoie de un nou drum în cariera voastră, este posibil, dar va trebui să vă agitați aici, să umblați, să căutați pentru acest drum pe care îl veți găsi, o oportunitate. Mai vedem cum cineva face o alegere care este promițătoare. Vom vedea în viitor ce se va întâmpla cu această alegere, dar cel puțin la început de drum este promițătoare și aduce o mare speranță pentru Scorpion. Aduce o mare bucurie emoțională, deși vă este ușor teamă de aceste chestiuni. Vă spun, fată, lucrurile vor fi bine pentru voi din ceea ce văd aici, dar va trebui ori să aflați un adevăr, ori să eliminați ceva din viața voastră, ori să cereți socoteală cuiva. Avem 6 de bâte în poziție răsturnată, este o ușoară înfrângere. Vă spuneam despre această femeie care este tăioasă și care până la urmă vrea cu tot din adinsul să elimine niște greutăți și se agită un pic spre sfârșitul lunii, dar acest lucru se va face cu un beneficiu. Și anume o scurtă înfrângere, după care veți avea o mare oportunitate care se deschide în fața voastră. Deci ceva voi trebuie ori să pierdeți, ori să lăsați în urmă, ori să eliminați. La fiecare va fi altceva, nu putem să spunem ce va fi. Trebuie analizată situația fiecăruia, dar după această scurtă înfrângere o să spuneți mai bine pierd acel ceva mic ca să câștig ceva mai mare. Ceva care îmi dă oportunitate să creez aici un drum real. Și mai ales dacă acest drum este în iubire, o să vă fie bine. Dacă acest drum este material, iarăși, poate primiți o negație după care se deschide o altă oportunitate. Cei care sunteți pe job și căutați joburi în perioada aceasta, o să primiți o negație, după care va trebui să mergeți în altă parte și veți primi acolo o oportunitate foarte frumoasă. Și avem din nou luna, niște lucruri ascunse care totuși nu ies pe față. Ceea ce vă preocupă, vă agitați pentru niște chestiuni, încă nu ies pe față în totalitate, deși o parte din ele, parcă spuneți, nici nu mă mai interesează. Dacă nu mi se dă un răspuns undeva, nu o să stau să aștept. O să merg acolo unde mi se dă un răspuns, acolo unde mi se oferă această șansă.
Deci văd că o ușoară înfrângere după care o să lăsați baltă acel lucru care va duce acea înfrângere, după care voi veți găsi un drum care vi se pare mai valoros și care vă va aduce mai multă mulțumire sufletească. Pentru Scorpion, haideți să vedem, dragii mei, în tălmăcirea metafizică, nu plecați. Dacă nu ați urmărit niciodată această parte a citirii, rămâneți alături de mine măcar o dată. Vedeți dacă vă place. Avem tarotul nostru transparent, iar acum camizeea se transformă din tarotistă în mentalistă. Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Și omul adesea spune, eu sunt la mâna destinului. Pentru că dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Cu adevărat ești creatorul propriei tale realități, fie că știi, fie că nu știi, acest lucru se întâmplă automat. Și am să țin să vă aduc la cunoștință câteva energii curente în această perioadă. Ați auzit de a cincea dimensiune, 5D, cum se spune, sau 5D în engleză. Acolo cu toții avem accesul, dar cei care nu știți ce înseamnă 5D, a cincea dimensiune, este dimensiunea visului nostru. În perioada actuală se practică foarte multe chestiuni acum spirituale. Practicile acestea spirituale de epocă nouă, în care ori că citim undeva, ori că auzim sau că vedem pe, știu eu, în media socială, se fac școli. Există școli acum care promit tot felul de chestii. Dacă vii la acest curs, îți voi da eu, spune maestru, uneltele necesare pentru ca tu să creezi visul tău și să devină realitate și să facă aceste promisiuni. Sunt frumoase promisiunile și ideea că visul nostru devine realitate este reală. Așa creăm. Visele noastre devin realitate, însă care visă devin realitate? Pentru că omul crede aceste lucruri și începe și practică afirmații, regresii hipnotice, tot felul de terapii care au fel de nume, în scopul că va învăța sau că va putea să controleze viața și să creeze acest vis în a cincea dimensiune, iar într-o scurtă perioadă de timp acest vis să devină realitate. Omul spune, vreau să am o iubire care să fie la superlativ, vreau să am bani foarte mulți, vreau să apară cineva care să mă salveze, care să-mi aducă, care să-mi rezolve, care să fie așa și pe dincolo. Și te trezești în fiecare zi și vezi că aceste lucruri nu se întâmplă. Și te întrebi oare de ce? Pentru că persoanele care inițiază aceste, știu eu, cursuri, învățături sau fie tot felul de practici spirituale acum moderne, promit că dacă faci ceea ce spun ei, vei reuși să creezi visul tău, să-l transformi în realitate. Și omul se întreabă, oare ce fac greșit? Unde greșesc, domne? Am făcut tot ce mi se spune, am făcut afirmații, am făcut meditații și cu toate acestea sunt blocat și nu reușesc să aduc visul meu pe pământ. Nu este vorba de greșeală. Cu toții creăm realitate în imaginația noastră și apoi devine, aici în tridimensional, devine viața noastră, ceea ce noi ne imaginăm. Dar de ce rămânem captivi în a cincea dimensiune și visul nostru nu coboară pe pământ? Este pentru că nu avem cunoștință despre a cincea dimensiune și pentru că nu stăpânim această dimensiune. Noi ca oameni, noi ca ființe suntem proiectați să trăim în tridimensional. Portalul către a cincea dimensiune este deschis. Nu trebuie să vină cineva să ți-l deschidă cum se fac promisiuni, am văzut. Dacă vii și participi la nu știu ce meditații de grup, eu, guru, îți deschid ție portalul. Nu ți-l deschide nimeni. Portalul este liber să intre în a cincea dimensiune oricine, orice ființă umană în această perioadă. Însă ce faci acolo este că rămâi blocat. Te pierzi în aceste capcane ale labirintului mental în a cincea dimensiune și nu mai știi care este diferența dintre iluzie și realitate. Ideea este să ne folosim de a cincea dimensiune, să creăm acolo visul nostru și apoi să ne întoarcem cu picioarele pe pământ și să vedem semnalele pe care ne le dă Universul. Pentru că Universul ne dă semnele pe care noi trebuie să le observăm. Și acelea sunt ghidarea noastră ca să putem să realizăm visul. Dacă eu îmi doresc un vis acum să mă îmbogățesc și mă pun acolo la cincea dimensiune să câștig la loterie și văd că nu câștig, ce se întâmplă aici? Probabil că am creat un vis care este o fantasmă și am rămas blocat acolo.
dar eu am oportunitatea să mă îmbogățesc pe pământ. Poate că trebuie să văd semnalele Universului. Poate mă pot îmbogăți prin munca mea. Poate trebuie să mă perfecționez în această muncă. Poate trebuie să mă reorientez în această muncă. În dragoste. Poate că trebuie să mă schimb pentru a atrage persoana potrivită. Poate că nu văd ce se întâmplă în jurul meu. De ce sunt făcut pereche cu cineva care nu-mi convine? Omului când nu-i convine ceea ce vede aici, neagă. Se duce la 5-a dimensiune și acolo trăiește o viață fericită, iluzia unei iubiri, iluzia că suntem într-o abundență desăvârșită și nu mai înțelegem nimic din ce se întâmplă în viața noastră pentru că închidem ochii, pentru că nu ne mai place ce se întâmplă pe pământ. Ideea este că trebuie să funcționăm în ambele dimensiuni. Picioarele pe pământ să fim, la 5-a dimensiune să mergem o secundă de claritate, atâta trebuie acolo. Nu trebuie 7 ore de meditație și de afirmații. O secundă de claritate trebuie să ai în a 5-a dimensiune, ca să poți să cobori acea claritate în viața ta tridimensională. Dar aici este foarte mult de spus, dragii mei. Eu am mai făcut aceste citiri cu magicianul acum câțiva ani, dar nu au fost vizualizate aceste citiri. Că omul dorește să-i se spună mură în gură. Spune-mi tu ce o să fie mâine. De ce să mă preocup eu? Vreau să-mi spui tu că mâine o să mi se întâmple anumit lucru. Și atunci o să știu pe unde să o iau. Ideea nu este ca să știi pe unde să o iei dinainte. Ideea este ca tu să înveți să găsești aceste semne ale Universului care te ghidează ca să poți să aduci visul tău la realitate. Și poate uneori trebuie să schimbi visul. Poate că în acest vis tu pui o anumită chestiune și pentru că închizi ochii la ce se întâmplă pe pământ, ești blocat acolo. Ești blocat. A 5-a dimensiune te blochează și este foarte periculos. Stați departe. Cel puțin în luna iunie și iulie, cele 2 luni stați departe de aceste dimensiuni. Că nu este ok ce se întâmplă acolo. Haideți să vedem ce ne spune mintea superioară pentru voi. Ce vă ghidează pe voi aici, pe pământ, în această perioadă, ca să vă împliniți visul? 7 de monede. Trebuie să vă uitați în jurul vostru cum se fac banii. Este vorba despre monede, vedem persoanele care reușesc să mânuiască aceste energii materiale, tridimensionale, trebuie să vă uitați la ei cum fac, ce se întâmplă. De unde vă luați resursa materială? Pentru că Universul vă va arăta cum puteți face bani. Dacă este vorba despre bani, există aici o sămânță pe care trebuie să o plantați, iar din această sămânță vor crește banii. Este o idee, dar trebuie să faceți cu cineva acest lucru, nu puteți face singuri. Aveți nevoie să vă uitați într-o direcție la cineva care deja a reușit să facă această afacere sau reușește să facă această meserie sau care deja face parte din acest serviciu, poate este un loc de muncă. Trebuie să vă uitați ce face o persoană de succes. Cum reușește această persoană să aducă abundență în viața sa și veți vedea că există o sămânță care trebuie plantată și care trebuie hrănită. Este la fel cum sunt plantele care punem sămânța, o hrănim, crește și apoi ne dă roade. Trebuie să urmăriți pe cineva care face aceste lucruri, să învățați de la ei. Dar în tridimensional, în carne și oase, trebuie să-i urmăriți. Iar voi personal trebuie să scoateți din voi toate rănile voastre emoționale care voi aveți impresia că voi nu puteți. Altul poate și eu nu pot. Se spune poți și tu. În loc să te uiți la altul și să spui ăsta, de ce poate? De ce face ăsta, domne? Ăștia nu merită și iau. Uită-te la persoana care poate și ai exemplu acelei persoane. Și încetează a te mai răni singur și a te mai considera o victimă. Dacă dorim să fim abundenți, dacă dorim să fim fericiți, haideți să ne uităm la persoanele care arată cel puțin că sunt fericiți sau care au abundență în viața lor și să-i admirăm pe aceștia pentru a ne molipsi de energia lor și să renunțăm a ne mai victimiza. Asta vă cade, asta vă spun, acestea sunt semnele pentru Scorpion în această perioadă. Avem personajul aici care iată este la cârma vieții sale, fie că este în iubire, fie că este material. Și avem aici sămânța pe care această persoană știe să o planteze. Iată ce frumos mânuiește aceste energii. Nu sunteți voi, este cineva din viața voastră de la care voi trebuie să luați exemplu. Iar voi sunteți aici jos, care v-ați victimizat și ați spus, eu nu pot. Poți. Trebuie doar să te uiți într-o altă direcție. În loc să te uiți la neîmplinirile tale, uită-te la împlinirile celorlalți ca să iei exemplu și să mergi pe drumul acesta.
ceea ce este real, ceea ce este palpabil, este posibil și pentru tine. Petrece mai mult timp cu persoane care sunt reale și care fac lucruri pe care tu vrei să le faci la rândul tău. Energiile așa se molipsesc. Energiile se transmit de la unul la altul. Dacă vrei să fii o persoană de succes, petrece timp cu persoanele de succes. Și în loc tu să te gândești la neîmplinirile tale, gândește-te și admiră pe cei care sunt împliniți. Ce ne spune inima Scorpionului? Inima ta îți este teamă de oameni ție. Vedem Cavalerul de Spade, cineva care spune o vorbă tăioasă, care poate nu face pe placul tău, te rănește și te victimizezi ușor. În această perioadă ți se spune să nu-ți mai fie teamă. Spuneam să petreci timp cu persoanele care te fac să te simți bine. Primește de la persoanele care sunt ușor mai tăioase, de care ți este frică, primește în inima ta. Să vezi tu că în momentul în care tu îi primești, chiar dacă sunt așa cum sunt, aceia, poate te-au jignit, poate sunt ușor mai agresivi în comunicare, primește în inima ta pentru că este o taină aici. Inima ta trebuie să fie neutră față de persoanele agresive. Să nu naști în inima ta resentimentul, ci să-i privești cu curaj și să spui, această persoană are ceva de spus, dar această persoană poate că îmi transmite un mesaj din partea Universului. Ei pe cei tăioși ca și mesageri. Oare de ce vine această persoană tăioasă către mine? De ce atrag aceste persoane? Tu poți atrage și oameni care sunt pe placul tău și oameni care nu sunt pe placul tău și te vei întreba, de ce atrag anumiți oameni care nu sunt pe placul meu? Energiile sunt compatibile. Universul îți trimite ceea ce tu atragi. Pentru că există o lege a atracției universale. Și dacă persoana pe care o atragi este tăioasă și nu te face să fii fericit și poate nu spune adevărul sau poate te jignește, poate trebuie să-ți schimbi tu puțin energia. Nu-ți mai fie frică de aceste persoane. Pentru că atragi și ceea ce îți dorești, dar și de ceea ce ți este teamă atragi. Universul te va încerca. În momentul în care nu-ți va mai fi teamă de oameni, atunci vei atrage oameni cu intenții bune. Să mai fie teamă de oameni. Dacă cineva te rănește, nu trebuie să stai lângă acea persoană. Nu trebuie nici să-ți fie teamă, îți spun cărțile tarot. Și avem luna. Parcă închizi ochii și nu dorești să te gândești aici. Tu închizi ochii asupra anumitor persoane și nu mai știi să faci diferența dintre cine vine cu intenții de prietenie, frumoase, deschise și cine vine cu intenții agresive. Parcă ți se teamă de toată lumea. Deschide ochii minții, ți se spune. Și ai să vezi că printre persoanele din viața ta există și oameni de bună credință și oameni care vin cu dragoste. Va trebui să-i primești în inima ta. Trebuie să deschizi ochiul inimii. Intuiția ta îți va spune. Lasă teama la o parte, pentru că dacă nu-ți mai este teamă de persoanele mai răutăcioase, mai reci, dacă nu-ți mai este teamă de ei, ei vor trece prin viața ta, vor veni și vor pleca. Și iată că printre cei care se îndreaptă către tine vor fi și oameni foarte buni. Avem personajul care vine cu spada în inima ta și de care ți este teamă. Și avem personajul, iată, care și acesta vine în inima ta, dar vine cu o intenție de prietenie și de bucurie. Ei vin poate în același timp pentru unii dintre voi. Și nu mai reușiți să faceți diferența. Și voi să teamă de toată lumea, voi să teamă și de ce nu trebuie vouă. De ce? Pentru că, iată, închideți ochiul. Mi se spune, deschide ochiul inimii și intuiția ta te va ghida și va atrage către tine persoane benefice, care te pot ajuta la loc de muncă, în iubire, poate ai nevoie de prieteni, dacă nu ai prieteni. Ce răspund ghizii spirituali pentru Scorpioni, luna iunie? Ghizii spirituali. Regina de cupe, care sunteți voi, deschideți inima, ți se spune, vindecă-te și iubește. Este momentul să iubești. Este luna dragostei, dar și a încercărilor. Trebuie să faci o tranșare. Persoanele din viața ta, cui oferi iubirea, te întreabă ghizii spirituali. Cui oferi iubirea ta? Și o să spui la nimeni, că n-am cui. Nu nimica. Trebuie să-ți deschizi acum inima spre iubire. Văd cum ai fost foarte protector asupra inimii tale. N-ai putut să oferi iubire. Ai avut inima închisă. Probabil fiecare ați avut anumite chestiuni în viața voastră care v-au făcut circumspect, dar aveți foarte multă iubire de oferit, foarte multă, vă spun. Știți să oferiți iubire și în această perioadă veți avea de făcut niște alegeri emoționale, de care vă este ușor teamă, faceți-le.
faceți alegerea inimii voastre, pentru că o mare răsplată veți primi de acolo. Și este vorba și despre persoanele care le atrageți în viața voastră, care aveți mare grijă, protejați-vă inima. Oferiți această iubire, dar voi trebuie să primiți în schimb ceva de valoare. Dacă oferiți și nu primiți, înseamnă că voi epuizați energia. Oferiți, apărați-vă inima, oferiți iubirea și așteptați să primiți în schimb această mare binecuvântare despre care vă spuneam. Avem Regina de Cupe care oferă iubirea necondiționat, pentru că are foarte multă iubire în sufletul său, aceștia sunteți voi. Mai vedem la bază aici este personajul care apără inima. Asta nu înseamnă că nu trebuie să vă mai apărați inima și să oferiți iubirea până la epuizare. Deci vă apărați inima, oferiți iubirea cu circumstanțe, aici diverse circumstanțe din viața voastră și în același timp să nu depășiți anumite limite, vi se spune să vă protejați și cum veți ști este faptul că acea persoană care voi îi oferiți iubirea, iată cum se întoarce și vă aduce o mare binecuvântare. Dacă nu vă aduce nicio binecuvântare și dacă suferiți, protejați-vă. Oferiți iubirea așa cât puteți și cum puteți, până când veți vedea că și voi primiți ceva de valoare în schimb. Aceasta a fost tălmăcirea pentru Scorpion. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!